Există cineva care te iubește mult. Există cineva care te privește de sus. Of, Doamne, cât mai aștept, Dumnezeul meu, ca dușmanii mei să îngenuncheze, să-mi văd odată visul împlinit, cum ei pleacă de pe pământ. Există cineva care pe noi ne-a creat. Aleluia! Există cineva care pe noi ne-a salvat. Există cineva care te iubește mult. Oh, aleluia! Niciodată să nu vă pocăiți din interes. Iubiți-L pe Dumnezeu și pocăiți-vă cu sufletul, nu din interes. Astăzi vin să-mi cer iertare. Dați-mă după ascultați. Nu stați ca dușmanii noștri muți. Aduceți slavă cuvântului Domnului. N-am ascultat-o, Doamne. Astăzi vin să-mi cer iertare de a mea neascultare. Au, Dumnezeul nostru! Vocea care mi vorbea, ascultă rugăciunile noastre. Împlinește-ne, Doamne, și nouă rugăciunea, Doamne. Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită. Fă-i Dumnezeul nostru ca dușmanii noștri să părăsească pământul. Te apleci la cel ce are inima mâhnită. Adevărat. Și lacrimile îi strângi într-un bordur. O, Iisuse, Dumnezeul nostru, Tată Ceresc, facă-se voia Ta cu dușmanii mei, dorința mea. Amin.